Trei acte de prostie de Rudi Steiner. Rudi Steiner, un geniu autentic. 1. A furat cel mai mare cartof de la aprozarul local. S-a luat de Franz pe strada München. A chiulit de la toate întâlnirile tineretului hitlerist. Problema cu prima ispravă a lui Rudi a fost lăcomia. Era o obișnuită după-amiază mohorâtă la jumătatea lunii noiembrie 1941. Mai devreme, își croise destul de maiestrit drum printre femeile de cupoane, aproape, aș îndrăzni să spun, cu o urmă de geniu infracțional. Era cât pe ce să scape complet neobservat. Totuși, deși se străduia să rămână nebăgat în seamă, a reușit să pună mâna pe cel mai mare cartof din grămadă. Exact pe cel care mai mulți oameni de rând îl urmăreau. Toți s-au uitat cum un pumn de 13 ani s-a ridicat și l-a înșfăcat. Un cor de femei robuste, pe nume Helga, l-a indicat cu degetul, iar Thomas veni valvârteș spre infractor. Merele, merele de pe pământ, zise el. Cartoful era încă în mâinile lui Rudi. Nu putea să-l țină doar cu o mână, iar femeile se adunară în jurul său, ca o trupă de luptători. Era necesar să vorbească repede. Familia mea, a explicat Rudi, sosit la momentul potrivit, un șuvoi de lichid limpede începu să-i curgă din nas. A avut grijă să nu-l șteargă. Cu toții murim de foame. Sora mea are nevoie de o haină nouă. Ultima i-a fost furată. Mamer nu era deloc prost, încă ținându-l pe Rudi de culer, zise: și ai de gând să o îmbraci cu un cartof? Nu, domnule. Se uită pe diagonală, în singurul ochi pe care îl putea să-l vadă al celui care îl capturase. Mamer era un bărbat ca un butoi, cu doi ochi mici ca niște gloanțe de care să te ferești. Dinții lui erau ca o mulțime la un meci de fotbal, înghesuiți unul în altul. Am dat toate punctele noastre pentru o haină, cu 3 săptămâni în urmă, și acum nu mai avem nimic de mâncare, spuse Rudi. Băcanul îl ținea cu o mână și în cealaltă mână avea cartoful. Strigă cuvintele temute spre soția lui. Polizei! Nu, imploră Rudi, vă rog. Mai târziu, îi va zice lui Liesel că nu i-a fost deloc frică. Dar, cu siguranță, în acel moment, inima îi bubuia în piept. Sunt convinsă. Nu poliția, vă rog, nu poliția. Polizei! Mamer rămase neclintit pe când băiatul se zvârcolea și se lupta cu aerul. În acea dimineață, la coadă era și un profesor, Herr Link. Era unul dintre profesorii care nu erau preoți sau călugărițe. Rudi îl sări și îl privi în ochi. Herr Link era ultima sa șansă. Herr Link, spuneți-i, vă rog, spuneți-i cât de sărac sunt. Băcanul se uită cu ochii întrebători la profesor. Herr Link făcu un pas înainte și rosti. Da, Herr Mamer, băiatul ăsta este sărac. E de pe strada Himmel. La auzul acestor cuvinte, mulțimea
în mare parte formată din femei, începu să se sfătuiască. Știind că strada Himmel nu reprezenta tocmai chintesența vieții idilice din Molching. Era cunoscută ca o zonă relativ săracă. Are 8 frați și surori. 8! Ruti a trebuit să-și țină în frâu un zâmbet, deși încă nu scăpase basma curată. Cel puțin, acum, îl făcuse pe profesor să mintă. Reușise cumva să adauge 3 copii la familia Steiner. Vine adesea la școală fără să fi luat micul dejun. Mulțimea de femei se sfătui din nou. Era ca un strat de vopsea peste situație, adăugând ceva mai multă forță și atmosferă. Și asta înseamnă că ar trebui să aibă voie să-mi fure cartofii? Pe cel mai mare, exclamă una dintre femei. Faceți liniște, o avertiză mamer și ea se domoli rapid. La început, toată atenția a fost îndreptată asupra lui Rudy și a traiului său de azi pe mâine. Apoi, aceasta s-a mutat înainte și înapoi, de la băiat la cartof, la mamer, situația părând când roz, când albastră. Și va rămâne un mister ce anume l-a făcut pe Băcan să decidă în favoarea lui Rudy. A fost atitudinea patetică a băiatului? Demnitatea lui Herling? Enervanta Fro? Indiferent ce a fost, mamer dădu drumul cartofului înapoi în grămadă și îl târâ pe Rudy de la locul faptei. Îi trase un șut cu gheata dreaptă și zise: să nu te mai întorci. De afară, Rudy urmări cum mamer se apropie de dășghea pentru a-l servi pe următorul client cu mâncare și sarcasm. Mă întreb ce cartofi veți cere dumneavoastră, zise el cu un ochi atent după Rudy. Pentru Rudy, acesta era un alt eșec. Al doilea act de prostie a fost la fel de periculos, dar din motive diferite. Rudy va ieși din această altercație cu un ochi învinețit, câteva coaste rupte și cu o nouă tunsoare. Încă o dată, la întâlnirele tineretului hitlerist, Tommy Müller avea problemele sale, iar Franz abia aștepta ca Rudy să intervină. Nu a durat mult. Rudy și Tommy au avut parte de încă o sesiune de instrucție intensivă, timp în care ceilalți s-au dus înăuntru să învețe tactici. Alergând în frig, puteau să vadă prin ferestre capetele și umerii încălziți. Chiar și când s-au alăturat grupului, exercițiile nu se terminaseră complet. Când Rudy se prăbuși într-un colț și încerca să expedieze cu câteva păpârnace noroiul de pe mânecă pe fereastră, Franz îl bombardă cu întrebarea favorită a tineretului hitlerist. Când s-a născut Führerul nostru, Adolf Hitler? Rudy își ridică privirea. Poftim? Întrebarea a fost repetată și foarte prostul Rudy Steiner, care știa foarte bine că era 20 aprilie 1889, a răspuns, indicând data nașterii lui Hristos. Chiar adăugă și un Betleem ca informație suplimentară. Franz își frecă mâinile, un semn
foarte rău. Se îndreptă spre Rudy și îi ordonă să se ducă înapoi afară și să mai facă niște tururi de teren. Rudy le alergă singur și după fiecare tur era din nou întrebat despre data de naștere a Führerului. A făcut 7 tururi înainte să răspundă corect. Marele necaz s-a întâmplat la câteva zile după această întâmplare. Pe strada München, Rudy l-a observat pe Döscher, mergând pe trotuar cu câțiva prieteni și a simțit nevoia să arunce cu o piatră în el. Ați putea foarte bine să vă întrebați la ce se gândea. Răspunsul este probabil absolut nimic. Probabil ar spune că își exercita dreptul la prostie dat de Dumnezeu. Ori asta, ori simpla vedere a lui Frum i-a dat impulsul acut de a se autodistruge. Piatra a ajuns la destinație, în coloană, deși nu l-a lovit atât de tare pe cât ar fi sperat Rudy. Franz se răsuci și păru bucuros să-l zărească stând acolo, cu Liesel, Tommy și sora mai mică a lui Tommy, Cristina. Să fugim, îl grăbi Liesel, dar Rudy nu se mișca. Acum nu suntem la tineretul hitlerist, o informă el. Băieții mai mari se apropiaseră deja. Liesel rămase lângă prietenul ei, la fel și Tommy, cu ticurile lui și delicata Cristina. Domnule Steiner, declară Franz, înainte să-l salte și să-l arunce pe trotuar. Faptul că Rudy se ridică în picioare nu făcu decât să-l înfurie și mai rău. Îl trânti la pământ pentru a doua oară, proptindu-și un genunchi în coastele lui. Din nou, Rudy s-a ridicat, iar grupul de băieți mai mari râdea acum de prietenul lor. Nu era cel mai bun lucru pentru Rudy. Nu poți să-l faci să-l doară, zise cel mai înalt dintre ei. Ochii lui erau la fel de albaștri și reci precum cerul, iar cuvintele erau tot îndemnul de care Franz avea nevoie. Era hotărât ca Rudy să se izbească de pământ și să rămână acolo. O mulțime tot mai mare s-a adunat în jurul lor, iar Rudy încercă să-l lovească pe Franz în burtă, dar rată complet. În aceeași clipă, simți un pumn arzător în orbita stângă, văzu stele verzi și se pomeni la pământ înainte să-și poată da seama. Încasă un alt pumn, în același loc, și putea simți vânătaia devenind galbenă, albastră și neagră în același timp. 3 straturi de durere înfiorătoare. Mulțimea, din ce în ce mai numeroasă, se uită avidă dacă Rudy va fi în stare să se ridice din nou. Nu a făcut-o. De data aceasta, rămase pe pământul rece și umed, simțindu-l cum îi trecea prin haine și se răspândea peste tot. Încă avea scântei în ochi și nu a observat decât prea târziu că Franz stătea acum deasupra lui cu un briceag nou-nouț pe punctul de a se apleca și a-l înfinge în el. Nu, protestă Liesel, dar băiatul cel înalt era în spatele ei. În urechea ei, cuvintele erau profunde și străvechi. Nu-ți face griji, o asigură el. Nu o va face,
nu are curaj. Dar creșea. Franz se lăsă ușor pe genunchi, se aplecă mai aproape de Rudy și șopti. Când s-a născut fugărul nostru? Fiecare cuvânt era articulat cu grijă la urechea lui. Haide, Rudy, când s-a născut? Poți să-mi spui totul? E în ordine, nu-ți fie frică. Și Rudy? Ce-a răspuns Rudy? A răspuns prudent sau i-a permis prostiei să-l afunde și mai rău în mocirlă? Privi vesel în ochii de un albastru pal al lui Franz și răspunse. Luni, după Paște. În câteva secunde, cuțitul i-a tăiat părul. Era tunsoarea numărul 2 în această etapă a vieții lui Liesel. Părul unui evreu fusese tăiat cu o foarfecă ruginită. Prietenul ei cel mai bun era tuns cu un briceag strălucitor. Nu cunoștea pe nimeni care chiar să fi plătit pentru o tunsoare. Cât despre Rudy, până acum, în acest an, înghițise nămol, se scăldase în bălegar, fusese lovit de un infractor în devenire și acum avea parte de ceva ce măcar se apropia de cireașa de pe tort. Umilirea în public, pe strada München. În cea mai mare parte, șuvițele erau tăiate cu totul, dar de fiecare dată existau câteva fire de păr care țineau la viața lor și erau smulse cu totul. În timp ce era jumolit, Rudy tresărea. Ochiul învinețit îi tremura, iar coastele îi pulsau de durere. 20 aprilie 1889, îi repetă Franz. Și când și-au luat cohortele de acolo, publicul s-a dispersat, lăsându-i numai pe Liesel, Tommy și Cristina, împreună cu prietenul lor. Rudy s-a tăcut pe pământul din ce în ce mai jlav, ceea ce înseamnă că nu mai rămânea decât prostia numărul 3, chiulul de la întâlnirile tineretului hitlerist. Nu a încetat să meargă chiar atunci. Și asta doar din dorința de a-i arăta lui Duscher că nu era frică de el. Dar după alte câteva săptămâni, Rudy a încetat cu totul să mai participe. Îmbrăcat mândru în uniforma sa, el ieși de pe strada Himmel și merse mai departe cu tovarășul lui loial, Tommy. Lângă el, în loc să participe la întrunirile tineretului hitlerist, au ieșit din oraș și s-au dus de-a lungul râului Amper. Sărind peste pietre, a zvârlit pietre enorme în apă și, în general, neputând nimic bun la cale. Avea grijă să-și murdărească uniforma îndeajuns de mult, încât să o păcălească pe mama lui, cel puțin până când a sosit prima scrisoare. Atunci a fost momentul în care a auzit temutul strigăt din bucătărie. Mai întâi, părinții lui l-au amenințat, dar nu s-a dus. L-au implorat să meargă. A refuzat. În cele din urmă, s-a ivit ocazia de a se alătura unei grupe diferite,
care l-a îndrumat pe Rudy în direcția corectă. A fost un noroc, pentru că dacă nu-și făcea apariția curând, Steinerii ar fi fost amendați pentru lipsa lui de participare. Fratele său mai mare, Kurt, a întrebat dacă Rudy putea să se alăture diviziei Flieger, care era specializată în învățarea mecanicii aparatelor de zbor și a zborului. În cea mai mare parte, construiau modele de avioane și nu exista niciun franz. Rudy a acceptat, iar Tommy i s-a alăturat și el. A fost singura dată când comportamentul lui idiot a dus la rezultate benefice. În grupul cel nou, ori de câte ori îi se punea vestita întrebare cu fuhrerul, Rudy zâmbea și răspundea. 20 aprilie 1889. Iar apoi îi șoptea lui Tommy o altă dată, de pildă data nașterii lui Beethoven sau a lui Mozart sau a lui Strauss. Învățase despre compozitor la școală, unde, în ciuda prostiei sale evidente, Rudy excela. Cartea plutitoare, partea a doua. La începutul lunii decembrie, Rudy a obținut în sfârșit victoria, deși nu într-un mod obișnuit. A fost o zi rece, dar foarte liniștită. Fusese pe cât pe ce să ningă. După ore, Rudy și Lizel s-au oprit la magazinul lui Alex și, în drum spre casă, l-au văzut pe vechiul prieten al lui Rudy, Franz, venind de după colț. Lizel, așa cum era obiceiul în aceste zile, avea la ea omul care fluiera. Îi plăcea să-l simtă în mână, ori cotorul lin, ori marginile aspre ale hârtiei. Ea a fost cea care l-a văzut prima. Uite! Arătă fata spre el. Franz venea rapid spre ei împreună cu un alt lider de la tineretul hitlerist. Rudy se făcu mic, duse mâna la ochiul care se vindeca. Nu de data asta, cercetă străzile. Dacă trecem pe lângă biserică, putem să mergem pe lângă râu și să o tăiem înapoi pe acolo. Fără alte cuvinte, Lizel a urmat și l-au evitat cu succes pe torționarul lui Rudy, exact pentru a ajunge în calea altuia. La început, nu și-au dat seama. Grupul care traversa podul și fuma țigări putea fi format din oricine, dar nu era. Când s-au recunoscut, a fost prea târziu să se întoarcă din drum. Oh, nu, ne-au văzut! Victor Kemmel zâmbi. Vorbi foarte prietenos. Acest lucru nu putea să însemne decât că era pe cât de periculos posibil. Mai, dacă nu sunt Rudy Steiner și mica lui Târfă. Se apropie iute și smulse lui Lizel din mână omul care fluiera. Ce citim noi aici? Asta e între noi. Rudy încercă să fie împăciuitor. Nu are nicio legătură cu ea. Haide, dă-i înapoi. Omul care fluiera. I se adresa acum lui Lizel. E bună de ceva? Ea își trese glasul. Nu era. Din nefericire, se dădu singură de gol. Ochii erau agitați
Știu momentul exact în care Victor Kemmel a stabilit că acea carte era un obiect adorat. O să spun eu asta, zise. Pentru 50 de mărci poți să o iei înapoi. 50 de mărci? Acesta era Andy. Haide, Victor, poți să o cumperi 1000 de cărți cu banii ăștia. Ți-am cerut eu să vorbești? Andy rămase tăpot. Gura lui părea să fi fost încuiată. Lise încercă să afișeze o față impasibilă. Atunci o poți păstra. Am citit-o deja. Ce se întâmplă la final? Firar să fie, nu a ajuns așa departe. Ezită, iar Victor îi descifră instantaneu expresia. Rudy interveni. Haide, Victor, nu-i face asta. Cu mine ai ce ai. O să fac orice vrei. Băiatul mai mare doar îl atinse ușor cu cartea ținută sus și îl corectă. Nu, zise. Eu voi face orice vreau eu. Și porni spre rău. Toată lumea se luă după el, prinzându-l din urmă. Pe jumătate mergând, pe jumătate alergând, câțiva protestară, câțiva îl încurajară. S-a întâmplat atât de rapid și de simplu. A fost o întrebare pusă cu o voce batjocoritoare, prietenoasă. Spuneți-mi, zise Victor, cine a fost ultimul campion olimpic la aruncarea discului în Berlin? Se întoarse cu fața spre ei. Își mișcă brațul pentru a-l încălzi. Cine a fost? A fost americanul ăla, nu-i așa? Carpenter sau așa ceva. Rudy, te rog. Apa se răstocălea la vale. Mâna lui Victor s-a rotit. Cartea i s-a desprins spectaculos din mână. S-a deschis și a fluturat. Paginile zornăind în timp ce zbura prin aer. Mai brusc decât se aștepta, s-a oprit și a părut că este absorbită despre apă. Se auzi un plăscăit când atinse suprafața râului și începu să plutească în aval. Victor clătina din cap. Înălțimea insuficientă, o aruncare slabă, zâmbi din nou. Dar tot destul de bună ca să câștig, nu? Liesel și Rudy n-au mai stat să audă râsetele. Rudy o lase pe mal în jos, încercând să localizeze cartea. O vezi? Strigă Liesel. Rudy o luă la fugă. Alergă la vale pe malul râului, indicându-i unde se afla cartea. Acolo! Te opri și arătă cu degetul și alergă mai departe, ca să o ia înainte. În curând, își scoase haina de pe el și sări în apă, înaintând cu greu spre mijlocul râului. Liesel, încetinind ritmul, simțea durerea fiecărui pas. Frigul, supărător. Când funde a ajuns de aproape, o văzut trecând de el, dar în curând o prinse din urmă. Întinse mâna și luă ceea ce acum era o masă udă learcă de carton și hârtie. Omul care fluiera, strigă băiatul. Era singura carte care plutea în aval pe râul Amper în acea zi, dar tot simți nevoia de a o anunța. O altă observație interesantă este că Rudy nu a încercat să părăsească apa distrugător de rece imediat după ce a avut cartea în mână. Timp de un minut sau mai bine,
a rămas în râu. Nu i-a explicat niciodată lui Liza, dar cred că ea știa foarte bine că existau două motive. Motivele înghețate ale lui Rudy Steiner. 1. După luni de eșec, acest moment era singura lui șansă de a se delecta cu o mică victorie. 2. O asemenea dovadă de lipsă de egoism era o ocazie bună pentru a o ruga pe Liesel să-i îndeplinească dorința. Cum ar fi putut să-l refuze? Ce zici de un sărut? A sta pe jumătate în apă, alte câteva clipe înainte să iasă și să-i dea cartea. Pantalonii îi erau lipiți de trup și nu s-au oprit din mers. În realitate, cred că era teamă. Lui Rudy Steiner îi era frică de sărutul hoțului de cărți. Trebuie să fi tânjit după el atât de mult. Trebuie să o fi iubit atât de incredibil de mult, atât mult încât nu-i va mai cere niciodată ca pusele lor să se întâlnească și va intra în mormânt fără ca acest lucru să se fie întâmplat. Partea a șasea. Purtătorul de vise. În rolurile principale, Jurnalul morții, Omul de zăpadă, 13 cadouri, Următoarea carte, Coșmarul unui cadavru evreu, Un cer de ziare, Un vizitator și un ultim sărut pe obraji otrăviți. Jurnalul morții, 1942. A fost un an de pomină, ca 79, ca 1346, ca să enumăr doar câțiva. Uitați de coasă, drăcia dracului, am nevoie de o mătură sau de un mop și am nevoie de o vacanță. O frântură de adevăr. Nu am segeră sau coasă. Nu port decât o mantie neagră cu glugă atunci când e frig. Și nu am acele trăsături faciale de schelet cu care se pare că vă place să mă catalogați de la distanță. Vreți să știți cum arăt cu adevărat? O să vă ajut. Găsiți-vă oglindă cât timp continui. De fapt, mă simt destul de egocentrică să vă povestesc totul despre mine, mine, mine. Călătoriile mele, ce am văzut eu în 42. Pe de altă parte, voi sunteți oameni. Ar trebui să înțelegeți obsesia față de mine. Ideea este că există un motiv pentru care explic ce am văzut în acel moment. Multe dintre acele întâmplări vor avea repercursiuni asupra lui Liza. Au adus războiul mai aproape de strada Himmel și m-au pus și pe mine la muncă. În mod cert, am avut câteva raide de dat în acel an, din Polonia în Rusia, în Africa și înapoi. Ați putea argumenta că dau raide indiferent ce an este, dar uneori, omenirea adoră să agite puțin lucrurile. Au făcut să crească producția de cadavre și implicit de suflete care se eliberau. De obicei, câteva bombe își ating țelul, sau câteva camere de cazare, sau vorbăria armelor din depărtări. Dacă niciuna dintre acestea nu rezolvau lucrurile, cel puțin le răpesc oamenilor locuințele și constat că pretutindeni sunt oameni fără adăpost.
adesea vin după mine, în timp ce colind străzile orașelor agresate. Mă imploră să iau cu mine, fără să realizeze că și așa sunt ocupat. Va veni timpul vostru, îi conving eu și încerc să nu privesc în urmă. Din când în când, aș vrea să pot spune ceva de genul: nu vedeți că deja am mâinile ocupate? Dar nu fac asta niciodată. Mă autocompătimesc în sinea mea în vreme ce îmi văd de treabă și câteodată sufletele și cadavrele nu se înzecesc, ci se înmiesc. O scurtă listă de sarcini pentru 1942. Evreii disperați, spiritele lor în poala mea, în timp ce stăteau pe acoperiș, lângă burlanele fumegânde. Soldații ruși, luând doar mici cantități de muniție, bazându-se pe cei căzuți pentru completarea necesarului. Cadavrele ude de pe o coastă franceză, pe plaja de pietriș și nisip. Aș putea continua, dar am hotărât că deocamdată 3 exemple vor fi suficiente. 3 exemple care, în lipsă de altceva, vă vor face să simțiți gustul de cenușă în gură. Gust ce a definit existența mea în timpul acelui an. Atât de mulți oameni, atât de multe culori. Ei tot freamătă înăuntrul meu, înhărțuiesc memoria, îi văd înalți în mormanele lor. Toți urcați unul peste altul. Acolo aerul este ca de plastic, orizontul ca un clei care se așează. Sunt ceruri făcute de mâna omului, străpunse și curgând, și sunt nori fini coloranți cu cărbune, bătând ca niște inimi negre. Și apoi este moarte, croindu-și drum printre toate, aparent pasivă, nepăsătoare. În realitate, vlăguită, extenuată și dărâmată. Cu toată sinceritatea, și știu că acum mă plâng prea mult, încă mă refăceam după Stalin în Rusia, așa numita a doua revoluție, uciderea propriilor oameni. Apoi a venit Hitler. Se spune că războiul este cel mai bun prieten al morții, dar trebuie să vă prezint un punct de vedere diferit. Pentru mine, războiul este ca șeful cel nou care așteaptă imposibilul. Stă a plecat peste umărul tău, repetând un singur lucru necontenit: termină treaba, termină treaba. Așa că lucrez mai din greu, termin treaba, însă șeful nu îți mulțumește, cere mai mult. Adesea încerc să-mi amintesc frânturile răzlețe de frumusețe pe care le-am văzut totuși în acea perioadă. Răscolesc prin biblioteca mea de povești. De fapt, mă întind după una acum. Cred că deja știți jumătate din ea și, dacă veniți după mine, vă voi arăta restul. Vă voi arăta a doua jumătate a unui hoț de cărți. Fără să fie conștientă, ea așteaptă multe lucruri la care am făcut aluzie cu doar un minut în urmă, dar vă așteaptă și pe voi. Dintre toate locurile posibile, duce niște zăpadă jos în pivniță. Pumn de apă înghețată pot face aproape pe oricine să zâmbească, dar nu-i pot face să uite. Uite că vine. Omul de zăpadă. Pentru Liesel, începutul anului 1942 ar putea fi rezumat astfel. Am plinit vârsta de 13 ani, pieptul încă era plat, încă nu sângerase, tânărul din pivniță era acum în patul ei.
Cum a ajuns Max în patul lui Liza? S-a prăbușit. Părerile au variat, dar Rosa a pretins că semințele fusese răsădite de Crăciunul anului trecut. Ziua de 24 decembrie fusese înfometată și rece, dar a existat un bonus major. Nu au fost vizite lungi. Hans Junior trăgea în ruș și, în același timp, menținea greva în relația cu familia. Trudy putea trece numai în weekend, înainte de Crăciun, însă numai pentru câteva ore. Pleca împreună cu familia la care era angajată, o vacanță pentru o clasă socială foarte diferită din Germania. În ajunul Crăciunului, Lisa aduse doi pumni de zăpadă drept cadou pentru Max. Închide ochii, i-a cerut ea, întinde mâinile. Imediat ce zăpada a ajuns în palmele lui, Max a tremurat și a râs, dar tonul a deschis ochii. La început, a gustat doar puțin zăpada, lăsând-o să-i se topească pe buze. Este raportul meteo de azi? Liesel stătea lângă el. Ușor, i-a atins brațul. El a ridicat din nou zăpada la gură. Mulțumesc, Liesel. Erau începuturile celui mai grozav Crăciun care fusese vreodată. Mâncare puțină, fără cadouri, dar avea un om de zăpadă în pivniță. După ce a dus primii pumni de zăpadă, Liesel a verificat ca nimeni altcineva să nu fie afară. Apoi s-a apucat să ia cât mai multe găleți și borcane. Le-a umplut cu zăpadă și gheață, care acopereau mica fâșie din lumea care era strada Himmel. Odată pline, le-a dus înăuntru și le-a cărat în pivniță. Ca să spunem adevărul, prima dată a aruncat un bulgure în Max și a primit o replică în stomac. Max chiar a aruncat unul în Hans Huberman când acesta a coborât în pivniță. Liză, dăm din zăpada aia, o găleată întreagă. Vreme de câteva minute a uitat cu toții. Nu mai erau țipete sau strigăte, dar nu-și puteau înfrâna micile izbucniri de râs. Erau doar oameni jucându-se cu zăpada într-o casă. Papa se uită la borcanele pline de omăt. Ce facem cu restul? Un om de zăpadă, răspunse Liza. Trebuie să facem un om de zăpadă. Papa o striga pe Rosa. Obișnuita voce, distantă, răspunse. Acum ce mai e? Vino aici, vrei? Când a apărut Hans Huberman, își riscă viața, aruncând în soția sa cel mai splendid bulgăre. Ratând milimetric, s-a dezintegrat când a lovit peretele. Iar mama a avut un motiv să înjure fără să respire timp îndelungat. După ce și-a revenit, a coborât și i-a ajutat. Chiar a adus nasturi pentru ochi și nas, plus puțină sfoară pentru zâmbetul omului de zăpadă. S-a găsit chiar și o eșarfă și o pălărie pentru ceea ce era un om de zăpadă de numai 60 de centimetri. Un pitic, zise Max. Ce facem când se topește? A întrebat Liza. Rosa avea răspunsul. Îl ștergi cu mopul. Papa nu era de acord. Nu se va topi. Își frecă mâinile și suflă în ele. E ger aici.
S-a topit, într-adevăr, deși undeva, în fiecare dintre ei, acel om de zăpadă stătea încă drept. Trebuie să fi fost ultimul lucru pe care l-au văzut în acel ajun al Crăciunului, când au adormit într-un final. Aveau sunetul unui acordeon în urechi, un om de zăpadă în priviri, iar Liesel, cântul la ultimele cuvinte ale lui Max, înainte să-l fi lăsat lângă foc. Urări de Crăciun de la Max. Adesea îmi doresc ca toate astea să se termine, Liesel. Dar cumva tu faci ceva ca atunci când ai coborât treptele pivniței, un om de zăpadă în mână. Din nefericire, acea noapte anunță o deteriorare a sănătății lui Max. Semnele de debut au fost însă inocente și tipice. O senzație permanentă de frig, mâini care tremurau, tot mai multe viziuni în care boxa cu fulgerul, numai atunci când nu se putea încălzi, nici după flotări și genoflexiuni, a început cu adevărat să se îngrijoreze. Deși stătea aproape de foc, nu se simțea mai bine. Zi după zi, carnea începu să-i se topească pe oase. Programul de exerciții se reduse. Și-a încetat cu totul, când el a rămas cu brațul lipit de podeaua posomorâtă a pivniței. În ianuarie, a izbutit să se adune, dar la mijlocul lunii februarie, Max era într-o stare îngrijorătoare. Se lupta să se trezească de lângă foc, dormind în cea mai mare parte a dimineții, cu gura strâmbă și cu pomeții tot mai proeminenți. Când era întrebat, spunea că se simte bine. La sfârșitul lunii februarie, cu puțin înaintea zilei de naștere a lui Liesel, se apropie de cămin, fiind pe punctul de a se prăbuși. Aproape că a căzut în foc. Hans! Șopti și fața păru să-i se contracte. Picioarele i-au cedat și s-a lovit cu capul de cutie acordeonului. În același moment, o lingură de lemn căzu în supă și Rosa fu lângă el. Îi ținu capul lui Max și îi lătră lui Liesel. Nu sta acolo, mai adu niște pături. Du-te la tine în pat și tu. Urmă papa. Ajută-mă să-l ridic și să-l duc în camera lui Liesel. Chipul lui papa era încordat de grijă. Ochii lui cenușii țipară și îi ridică singur. Max era ușor ca un copil. Nu putem să-l punem aici, în patul nostru? Rosa deja se gândise la asta. Nu, trebuie să ținem draperiile astea deschise ziua. Altfel va părea suspect. Bine zis. Hans l-a cărat afară, cu păturile în mână, Liesel privea, picioare neputincioase și păr atârnând în hol. Un pantof îi căzuse. Mișcă-te! Mama mergea rapid în spatele lor, în stilul ei legănat. Odată pus în pat, păturile au fost îngrămădite și bine strânse în jurul lui. Mama? Liesel nu reușea să spună altceva. Ce-i? Cocul Rosei era strâns îndeajuns de tare ca să sperie. Păru că se strânge și mai tare când întrebarea ce e Liesel. Ia păși mai aproape, temându-se de răspuns. Trăiește? Cocul în cuvință. Rosa
se întoarse și zise ceva cu mare convingere. Ascultă-mă, Liza, nu l-am primit pe omul ăsta în casa mea ca să mă uit cum moare, înțelegi? Liza dătu din cap. Acum, du-te! În hol, papa o îmbrățișă. Avea nevoie disperată de asta. Mai târziu, îi auzi pe Hans și pe Rosa vorbind în noapte. Rosa a pus-o să doarmă în camera lor și era întinsă lângă patul lor, pe podea, pe saltea pe care au târât-o de la subsol. Existase temerea că s-ar putea să fie infectată, dar au ajuns curând la concluzia că asemenea gânduri erau nefondate. Nu de un virus, suferea Max, așa cum au dus-o sus și au înlocuit cerșaf. Închipuindu-și că fata dormea, mama își spuse părerea. Afurisitul ăla de om de zăpadă șopti. Fac pariu că a început cu omul de zăpadă. Să se prostească așa cu gheață și zăpadă în frigul din pivniță. Papa era mai filozofic. Rosa a început cu Adolf, se ridică. Ar trebui să se verificăm cum se mai simte. De-a lungul nopții, Max a fost vizitat de 7 ori. Vizitele primite de Max. Hans Huberman, 2 vizite. Rosa Huberman, 2 vizite. Liesel, 3 vizite. Dimineața, Liesel îi aduse cartea de schițe din pivniță și o puse pe noptieră. Se simțea groaznic pentru că se uitase prin ea anul trecut și, din respect, o ținu ferm, închisă. Când intră papa, nu se întoarse cu fața la el, ci vorbi peste Max, spre perete. De ce a trebuit să duc toată zăpada aia jos? Întrebă ea. Ăsta e motivul pentru toate astea, nu-i așa, papa? Și-a împreunat mâinile ca pentru rugăciune. De ce a trebuit să fac omul ăla de zăpadă? Papa, ca să-i acordăm credit, a fost categoric. Liesel, a zis el, trebuia să faci asta. Ore întregi îi stătu alături, în timp ce el tremura și dormea. Nu muri, șopti. Te rog, Max, doar nu muri. El era al doilea om de zăpadă care se tupea sub ochii ei, dar acesta era diferit. Era un paradox. Cu cât devenea mai frig, cu atât mai repede se tupea. 13 cadouri. A fost revenirea lui Max. Penele s-au transformat din nou în rămurele. Fața netedă a devenit aspră. Dovada de care ea avea nevoie de acolo era că trăia. În primele câteva zile, ea a stat lângă el și i-a vorbit. De ziua ei, i-a spus că un tort enorm aștepta în bucătărie, măcar să se trezească. Nu s-a trezit. Nu era niciun tort. Un fragment de noapte târzie. Am realizat mult mai târziu că, de fapt, am vizitat strada Himmel, numărul 33, în acea perioadă. Trebuie să fi fost unul dintre puținele momente când fata nu era acolo cu el, pentru că tot ce am văzut a fost un bărbat în pat. Am îngenunchiat. M-am pregătit să-mi bag mâinile prin paturi, apoi s-a petrecut o revenire la viață, o imensă luptă sub greutatea mea. M-am retras. Și având atâta treabă care mă aștepta, a fost plăcut să fiu alungată din acea cămăruță întunecată. Iar am reușit.
să am o scurtă pauză de seninătate cu ochii închiși, înainte să pornesc în drumul meu. În a cincea zi, a fost mult entuziasm atunci când Max a deschis ochii, chiar dacă numai pentru câteva momente. În mare parte, ceea ce a văzut și trebuie să fi fost în prim plan, a fost Rosa, practic azvârlindu-i un polonic de sub în gură. Închide, îl sfătui. Nu gândi, doar închide. După ce mama îndepărtă castronul, Liesel încercă să-i vadă chipul din nou, dar spinarea celei care îl hrănea cu supă îi stătea în cale. Este încă treaz? Rosa se răsuci, dar a trebuit să răspundă. După aproape o săptămână, Max s-a trezit a doua oară. De această dată, cu Liesel și papa în cameră. Amândoi priveau corpul din pat, când s-a auzit un mormăit. Dacă e posibil, papa a căzut în sus, de pe scaun. Uite, ignu Liesel, rămâi treaz, Max, rămâi treaz. A privit-o scurt, dar nu a dat un semn de recunoaștere. Ochii au studiat de tot de parcă era o ghicitoare. Apoi s-au închis din nou. Papa, ce s-a întâmplat? Hans s-a prăbușit înapoi pe scaunul lui. Mai târziu a sugerat că poate ar trebui să-i citească. Haide, Liesel, citești atât de bine acum, deși e o enigmă pentru noi toți de unde a apărut cartea aia. Ți-am spus, papa, una dintre călugărițele de la școală mi-a dat-o. Papa și-a ridicat mâinile, prefăcându-se că protestează. Știu, știu. A oftat profund. Doar că... Și-a ales cu grijă cuvintele. Să nu fi prinsă. Acest lucru venind de la un om care furase un evreu. Din acea zi, Liesel îi citi omul care fluiera lui Max, care zăcea întins în patul ei. Singura frustrare era că trebuia să sară capitole întregi, pentru că multe pagini erau lipite unele de altele. Nu se uscase bine, totuși îi dădu înainte până când parcuse aproape 3/4 din ea. Cartea avea 396 de pagini. În lumea de afară, Liesel se grăbea să vină de la școală în fiecare zi, în speranța că Max se simțea mai bine. S-a trezit, a mâncat. Du-te înapoi afară, o imploră mama. Îmi faci o gaură în stomac cu toată vorbăria asta, haide, ieși și joacă fotbal pentru numele lui Dumnezeu. Da, mamă. Era pe cale să deschidă ușa, dar vii să mă chem dacă se trezește, nu-i așa? Inventează ceva. Țipă ca și cum aș fi făcut ceva rău, înjură-mă. Toată lumea va crede, nu-ți face griji. Până și Rosa trebuia să zâmbească la auzul acestor cuvinte. Își puse mâinele șold și îi explica lui Liesel că nu era destul de mare ca să evite un vașven pentru că vorbește astfel. Și să dai un col, amenință ea, sau nu mai veni acasă deloc. Sigur, mama, să fie două goluri. Da, mama, și nu mai răspunde. Liesel se gândi puțin, apoi se grăbi să iasă, dând nas în nas cu Rudy pe strada alunecoasă din pricina noroiului. Era și timpul. A întâmpinat-o în maniera obișnuită
și s-au bătut pentru minge. Pe unde ai umblat? Jumătatea de oră mai târziu, după ce mingea a fost strivită de trecerea surprinzătoare a unei mașini pe strada Himmel, Diesel găsise primul cadou pentru Max. După ce au decretat că este ireparabilă, toți copiii au plecat acasă degustați, lăsând mingea să se dezumfle pe strada rece plină de gropi. Liesel și Rudy au rămas aplecați peste mingea distrusă. Avea o gaură într-o parte, ca o gură. O vrei? Întrebă Liesel. Rudy ridică din umeri. Ce să vreau eu cu noiul ăsta de minge? Nu mai avem nicio șansă să o umflăm din nou. O vrei sau nu? Nu, mulțumesc. Rudy o împinse precaut cu piciorul, de parcă ar fi fost un animal mort sau un animal care s-ar fi putut să fie mort. Înăuntru se îndreptă spre dormitor. Îi duse mingea lui Max și o puse la capătul patului. Îmi pare rău, zise, nu e cine știe ce, dar când te trezești, o să spun totul despre ea. O să spun că a fost cea mai cenușie după-amiază pe care ți-o poți imagina. Și mașina asta cu luminele stinse a trecut exact peste minge. Apoi, omul a ieșit și a țipat la noi. Și apoi a cerut indicații. Ce tupeu! Trezește-te, voia să strige sau să-l zgâlțâie, dar nu a făcut-o. Tot ce a putut face Liesel a fost să privească mingea cu pielea ei scofâlcită, zdrobită. A fost primul cadou din multe. Cadourile 2, 5. O panglică, un cont de pin, un nasture și o piatră. Fotbalul îi dăduse o idee. Acum, de fiecare dată când se ducea și venea de la școală, Liesel era cu ochii în patru, după lucruri abandonate, care ar fi putut fi valoroase pentru un moribund. La început, se întrebă de ce conta atât. Cum putea ceva aparent atât de nesemnificativ să-i ofere alinare cuiva? O panglică într-un canal, un cont de pin pe stradă, un nasture pur și simplu, sprijinându-se de un perete din clasă, o piatră plată și rotundă din râu. În lipsă de altceva, arăta că-i pasă. Ar putea deveni un subiect de conversație când Max se va trezi. Când era singur, ea conducea acele discuții. Și ce cu toate astea? Ar spune Max. Ce e cu vechiturile astea? Vechituri? În mintea ei, stătea pe marginea patului. Astea nu sunt vechituri, Max. Ele te-au făcut să te trezești. Cadourile 6-9. O pană, două ziare, un ambalaj de acadea și un nor. Pana era încântătoare și prizonieră în balamalele ușii biserice de pe strada München. Se trăgea singură, afară, încovoindu-se, și Liesel se grăbi să o salveze. Fibrele penei erau pieptănate drept spre stânga, dar în partea dreaptă era formată din margini delicate și secțiuni triunghiulare simțate. Nu exista vreun alt mod de a o descrie. Ziarele au provenit din adâncimile reci ale unui tomberon, destul spus, și ambalajul acadelei era drept și decolorat. L-a găsit lângă școală și l-a ridicat în lumină. Conținea un colaj de urme de pași. Apoi norul,
cum dai cuiva o bucățică de cer. La sfârșitul lunii februarie, stătea pe strada Mianten și privea un singur nor uriaș, ridicându-se peste dealuri ca un monstru al. Urca munții. Soarele era eclipsat și în locul său, o bestie albă cu o inimă cenușie privea orașul. Vrei să vezi asta? Îi spuse lui papa. Hans ridică din cap și rosti ceea ce credea ca fiind evident. Ar trebui să îl dai lui Max, Liesel. Vezi dacă poți să îl lași pe noptieră ca pe toate celelalte lucruri. Liesel se uită la el ca și cum ar fi înnebunit. Dar cum? Ușor, a mângâiat-o pe creștet. Ține-l minte. Apoi, pune-l pe hârtie pentru el. Era ca o mare bestie albă și a venit de peste munți, spuse ea când a stat de veche data următoare. După ce a completat propoziția cu diferite ajustări și adăugiri, Liesel a simțit că reușise și a imaginat norul trecând din mâinile ei între ale lui, prin pături, și a scris-o pe o fărâmă de hârtie, așezând piatra pe ea. Cadourile 10-13. Un soldat de jucărie, o frunză miraculoasă, o carte terminată, un petic de mâhnire. Soldatul era îngropat în țărână, nu departe de casa lui Tommy Müller. Era zgâriat și călcat, ceea ce pentru Liesel era esențial, chiar și rănit. Încă putea sta în picioare. Frunza era de arțar și a găsit-o în magazia cu mături de la școală printre găleți și ștergătoare de praf cu pene. Ușa era ușor întredeschisă. Frunza era uscată și dură ca pâinea prăjită și existau dealuri și văi pe toată suprafața sa. Cumva, frunza ajunsese în hol și apoi în acea magazie, ca o jumătate de stea cu o codiță. Liesel a luat-o și a răsucit-o între degete. De data aceasta, nu a pus frunza pe noptieră. A prins-o de draperia închisă, exact înainte de a citi ultimele 13 pagini din Omul care fluiera. Nu a luat cina în acea seară și nici nu a mers la toaletă. Nu a băut. Toată ziua la școală își promisese că va termina de citit cartea astăzi și că Max va asculta. El se va trezi. Papa stătea pe pădea ca de obicei fără slujbă. Din fericire, avea să plece în curând cu acordeonul. Cu bărbia pe genunchi, o asculta pe fata pe care se străduise să învețe alfabetul. Citind mândră, îi dezvălui lui Max ultimele cuvinte înfricoșătoare ale cărții. Ultimele fragmente din Omul care fluiera. Aerul vienez încețușa ferestrele trenului în acea dimineață. Și în timp ce oamenii se îndreptau neștiutori spre serviciu, un criminal își fluiera melodia veselă. Și-a cumpărat biletul, a schimbat salutări politicoase cu ceilalți pasageri și cu conducătorul. Iar și-a cedat locul unei doamne în vârstă și a făcut conversația politicoasă cu un parior care vorbea despre cai americani. La urma urmelor, omul care fluiera a dorit să vorbească,
vorbea cu oamenii și îi făcea să-l placă, să se încreadă în el. Vorbea cu ei în timp ce îi ucidea. Îi tortura și răsucea cuțitul în rani. Numai atunci când nu mai rămânea nimeni cu care să vorbească, fluiera. Acesta era motivul pentru care făcea astfel după o crimă. Așadar, crezi că pista aceea îl va avantaja pe numărul 7, nu? Singur, rânji pariorul. Există mereu încredere. El va veni din spate și va omoră pe toți. A strigat, acoperind zgomotul trenului. Dacă insiști, zâmbi afecta fluierătorul și se întrebă întreagăt când vor găsi cadavrul inspectorului în acel BMW nou-nouț. Doamne Iisuse, Hans nu și-a putut reține uimirea din voce. O călugăriță ți-a dat aia? Se ridică și se apropie de ea, sărutându-o pe frunt. Pa, Lizel! La revedere, papa! Lizel o ignoră. Vino să mănânci ceva. De data aceasta răspunse. Vin, mama. De fapt, i-a adresat acele cuvinte lui Max. Apropiindu-se și punând cartea terminată pe noptieră, lângă toate celelalte lucruri. Aplecându-se spre el, nu se putu abține. Haide, Max, șopti. Nici sunetul sosirii mamei în spatele ei nu făcu să-i contenească plânsul tăcut. Nu opri un strop de apă sărată din ochiul ei să cadă pe fața lui Max. Mama a strâns-o la piept. Brațele ei au înghițit-o. Știu, zise ea. Știa. Aer curat. Un vechi coșmar. Și ce să faci cu cadavrul unui evreu? Erau pe malul râului Amper. Și Lizel, tocmai îi spusese lui Rudy, era tentată să ia o altă carte din casa primarului, în locul omului care fluiera. Citise omul a plecat asupra mea de mai multe ori lângă patul lui Max. Fiecare lectură nu dura decât câteva minute. Încercase și ridicarea din umeri, chiar și manualul groparului. Dar niciuna dintre ele nu părea chiar potrivită. Vreau ceva nou, gândi în sinea ei. Măcar ai citit-o pe prima? Sigur că da. Rudy aruncă o piatră în apă. A fost bună? Sigur că a fost. Sigur că da, sigur că a fost. Încercă să se dezgroape o altă piatră din pământ, dar se tăie la deget, ca să te înveți minte. Condițiile erau perfecte pentru furat. Era o după-amiază posomorâtă la începutul lunii martie și doar câteva grade peste zero. Mereu mai neplăcute decât 10 grade cu minus. Foarte puțini oameni erau pe străzi. Stropii de ploaie cădeau ca niște așchi gri de creion. Mergem? Pe bicicletă, spuse Rudy. Poți folosi una de-a noastră. Cu această ocazie, Rudy era considerabil mai entuziasm, fiindcă el era intrusul. Azi e rândul meu, zise în timp ce degetele le înghețau pe ghidoanele bicicletelor. Lizel se gândi rapid. Poate că nu ar trebui, Rudy. Sunt lucruri peste tot pe acolo. Și e întuneric. Este clar că un idiot ca tine se va împiedica sau va da peste ceva.
Mulțumesc mult! În această stare, Rudy era pregătit. Mai e și distanța până la pervaz. Este mai mare decât crezi. Vrei să spui că nu o pot face? Liesel se ridică pe pedal. Deloc. Au traversat podul și au urcat pe serpentinele dealului spre Grand Strat. Fereastra era deschisă. Ca și ultima oară, au cercetat casa. Puteau vedea vag înăuntru, unde era aprinsă o lumină la parter, probabil din bucătărie. O umbră se mișca încolo și încoace. O să dăm câteva ture, spuse Rudy. Bine că am adus bicicletele, nu? Tu doar să-ți amintești să o iei pe a ta la plecare. Foarte amuzant. E un pic mai mare decât pantofii tăi mizerabili. Se plimbară preț de aproximativ 15 minute. Soția primarului era jos, mult prea aproape ca ei să se simtă în siguranță. Cu asemenea vigilență. Pentru Rudy, bucătăria era fără îndoială, obiectivul real. Ar fi intrat înăuntru, ar fi furat câtă mâncare ar fi fost fizic posibil. Apoi, dacă și numai dacă, ar fi avut o clipă în plus, ar fi îndesat o carte în pantalon, în drum spre ieșire. Orice carte ar fi fost bună. Slăbiciunea lui Rudy era însă nerăbdarea. Se face târziu, zise el și începu să se îndepărteze cu bicicleta. Vii? Liesel nu veni. Nu exista vreo decizie de luat. Dorese bicicleta, aia jalnică tot drumul până sus și nu va pleca fără vreo carte. Sprijini ghidonul de burlanul de scurgere, se uită după vecin și se apropie de fereastră. Înaintea cumpătat, fără grabă. De data aceasta, își dădu jos pantofii, folosindu-și picioarele, călcând peste călcăie. Degetele apucară lemnul și se strecurară înăuntru. De data aceasta, chiar dacă vag, se simțea mai în largul ei. În câteva momente prețioase, a dat o col camerei, căutând o carte care să o atragă. În trei sau patru rânduri, aproape că s-a întins după una. Chiar s-a gândit să ia mai multe, dar nu voia să strice ceea ce era un fel de sistem. Deocamdată, numai o carte era necesară. Studie rafturile și așteptă. Și mai mult întuneric s-a cățărat pe fereastră în spatele ei. Mirosul prafului și al hoției se băvea în fundal. Apoi a văzut-o. Da, era roșie cu scris negru pe cotor. Purtătorul de vise. Se gândi la Max și la visele lui, la vină, supraviețuire, părăsirea familiei, lupta cu fuhrerul, s-a gândit și la propriul vis, fratele ei mort în tren și apariția lui pe drepte, la mică distanță de această cameră. Hoțul de cărți i-a privit genunchiul însângerat de ghiontul dat chiar de mâna ei. Luată ușor, cartea de pe raft, o puse bine sub braț. Se urcă pe pervaz și sări afară. Totul dintr-o mișcare. De data aceasta, Rudy avea pantofii și îi ținea bicicleta pregătită. După ce s-a încălțat, au luat-o din loc. Doamne Dumnezeule, nu-i spuse niciodată. Ești absolut usă cu Pluta, știi asta. Liesel fă de acord. Și pedala nebunește. Știu. La pod, Rudy a făcut rezumatul evenimentelor după amiezii. Acei oameni ori sunt complet nebuni, zise, ori doar le place aerul curat.
o mică sugestie. Sau poate că era o femeie pe Grand Strasse care acum își ținea fereastra de la bibliotecă deschisă dintr-un alt motiv. Sau poate că sunt eu, o cinică, ori optimistă. Ori ambele. Lizel și-a pus purtătorul de vise sub jachetă și a început să-l citească imediat ce s-a întors acasă. Pe scaunul de lemn de lângă fereastră, a deschis cartea și a șoptit. Este una nouă, Max, doar pentru tine. A început să citească. Capitolul 1. Era destul de convenabil că întregul oraș dormea atunci când s-a născut purtătorul de vise. În fiecare zi, Lisel citea două capitole din carte. Una dimineața, înainte de școală, și altul îndată ce ajungea acasă. În anumite nopți, când nu putea dormi, citea și jumătate dintr-un al treilea capitol. Uneori, adormea sprijinită cu capul de marginea patului. Devenise misiunea ei, îi dăduse purtătorul de vise lui Max, ca și cum numai cuvintele l-ar fi putut hrăni. Într-o marți, i se păru că se mișcă. Putea să jure că îi se deschiseră ochii. De era așa, fusese numai pentru un moment și mai probabil să fi fost doar imaginația ei sau speranța. La mijlocul lunii martie, fisurile au început să apară. Rosa, femeia bună în caz de criză, fu pe punctul de a ceda într-o după-amiază în bucătărie. Își ridică vocea, apoi și-o coboră rapid. Lisel se opri din citit și se strecură încet în hol. Deși stătea aproape, abia putea înțelege cuvintele mamei. Când a reușit să le deslușească, și-a dorit să nu o fi făcut, pentru că tot ce a auzit a fost înfiorător. Era realitatea. Conținutul vocii mamei. Dacă nu se mai trezește, dacă moare aici, Hansi, spune, ce vom face cu corpul? În numele lui Dumnezeu nu-l putem lăsa acolo, mirosul o să ne omoare și nu-l putem căra afară și nici nu-l putem tărâ pe stradă. Nu putem să spunem pur și simplu, nu o să ghiciți ce am găsit în pivniță în dimineața asta, o să ne închidă pentru totdeauna. Avea perfectă dreptate. Cadavrul unui evreu era o problemă majoră. Ubermanii trebuiau să-l facă pe Max să revină la viață, nu doar de dragul lui, ci și pentru binele lor. Simțea presiunea chiar și papa, care avea mereu cea mai liniștitoare atitudine posibilă. Uite ce-i! Vocea lui era șoasă, dar grea. Dacă se întâmplă, dacă moare, va trebui să găsim o cale. Lizel putea să jure, l-a auzit înghițind un nod, o înghițitură ca o lovitură în trahee. Căruciorul meu dezugrăvit, niște cearșafuri pătate. Lizel intră în bucătărie, nu acum, Lizel. Papa fu cel care vorbi, deși nu se uită la ea. Îi privea chipul deformat în luciul unei linguri întoarse. Avea coatele îngropate în masă. Hoțul de cărți nu se retrase. Mai făcu câțiva pași și se așeză. Palmele ei reci căutau mânecile și o propoziție de căzut din gură. Nu e mort încă. Vorbele au aterizat pe masă și s-au instalat în mijloc. Toți trei s-au uitat la ele. Speranțe timide nu au îndrăznit să capete curaj. Nu e mort încă. Nu e mort încă. Rosa fu cea care vorbi după aceea. Cui este foame? Se poate ca singura ocazie în care boala lui Max să nu fi durut, să fi fost cina. Nu se putea nega acest lucru din moment ce ei trei stăteau la masa din bucătărie cu o bucată de pâine în plus
și cu supa sau cartofi în plus. Toți o gândeau, dar nimeni nu vorbea. Noaptea, doar câteva ore mai târziu, Lisel se trezi și se gândi la povara pe care o purta în suflet. Învățase această expresie din purtătorul de vise, care era antiteza completă a omului care fluiera. O carte despre un copil abandonat care dorea să fie preot. Se ridică și inspiră adânc aerul nopții. Lisel, se răsuci papa, ce este? Nimic, papa, totul este în regulă, răspunse ea, dar chiar în clipa în care rosti cuvintele, își aminti exact ce se întâmplase în visul ei. O mică imagine. În cea mai mare parte, totul este identic. Trenul are aceeași viteză. Fratele ei tușește violent. De data aceasta însă, Lisel nu-i vedea chipul lăsat spre podea. Încet se aplecă. Mâna ei îi ridică ușor bărbia. Și acolo, chiar în fața ei, este chipul cu ochi mari al lui Max. Se colpează la ea. O pană cade pe podea. Trupul este mai mare acum, pe măsura feței. Trenul țipă. Lisel, am zis că totul este în ordine. Tremurând, se ridică de pe podea, amorțită de frică. O lua pe hol spre patul lui Max. După mai multe minute petrecute lângă el, când se liniști, încercă să-și interpreteze visul. Era oare o premoniție a morții lui Max sau doar o reacție la discuția de după amiază din bucătărie? Îl înlocuise Max pe fratele ei? Și dacă da, cum se putea debarasa de propria rudă într-un asemenea mod? Poate că era chiar o dorință profundă ca Max să moară. În cele din urmă, dacă a fost îndeajuns de bine pentru fratele ei, atunci era la fel și pentru acest evreu. Asta este ceea ce crezi? Șopti ea, stând aplecată deasupra patului. Nu, nu putea să creadă așa ceva. Răspunsul ei era argumentat de diversele forme mari și mici de pe noptieră, conturate de amorțeală întunericului care își pierdea puterile. Cadourile. Trezește-te, rostie. Max nu se trezi timp de alte 8 zile. La școală, un ropot de bătăi se auzea în ușă. Intră! Ușa se deschise și întreaga clasă privi cu surprindere la Rosa Huberman, care stătea în ușă. Unul sau doi copii și-au pierdut răsuflarea în fața priveliștii. O femeie cât un mic dulap, un rânjă de ruj și ochi de clor. Aceasta era legenda. Purta cele mai bune haine, dar părul îl avea răvășit și era ca un prosop de șuvițe de elastic gri. Învățătoarei era în mod clar teamă. Mișcările erau dezordonate. Privi prin clasă, Lisel se uită la Rudy, se ridică și merse rapid către ușă pentru a pune capăt cât mai repede posibil momentului jenant. O închise în urma ei și rămase singură pe coridor cu Rosa. Rosa se uită în cealaltă direcție. Ce s-a întâmplat, mamă? Se răsuci. Nu mă lua pe mine cu ce s-a întâmplat, mamă. Lisel fost răpunsă de viteza cu care vorbea. Peria mea de păr. O șuviță de râsete se răstogoli pe sub ușă, dar fundat trasă înapoi. Mamă, fața ei era gravă, îl zâmbea. Ce ai făcut cu peria mea de păr? Hoț mic, ți-am spus 200 de ori să lași în pace, dar m-a scurs tu vreodată? Sigur că nu. Tirada
Continuă poate pentru că încă un minut. Și Liza făcu o sugestie disperată sau două despre posibilul loc unde s-ar fi putut afla Beria cu pricină. S-a terminat brusc. Rosa, trăgând-o aproape pe Liza doar pentru câteva secunde. Șoaptele ei erau aproape imposibil de auzit, deși se afla lângă ea. Mi-ai spus să țip la tine. Ai zis că toți te vor crede. Se uită în stânga și în dreapta, apoi rosti pe un ton conspirativ. S-a trezit Lizel. E treaz. Scoase din buzunar soldatul de jucărie zgâriat. A zis să-ți dau asta. A fost preferatul lui. Îl înmână, îi strânse brațele și zâmbi. Înainte ca Lizel să aibă o șansă de a vorbi, ea trașă problema. Ei, răspunde, mai ai vreo idee pe unde ai putut să o lași? Trăiește, se gândi Lizel. Nu, mama, îmi pare rău. Atunci la ce ești bun? O lăsă baltă, dădu din cap și plecă. Pentru câteva momente, Lizel rămase nemișcată. Coridorul era imens. Examină soldatul din mână. Instinctul îi spunea să fugă acasă imediat, dar bunul simț nu-i permise. În schimb, puse soldatul jerpălit în buzunar și se întoarse în clasă. Toată lumea aștepta. Ce-a fost asta? Lizel era într-o asemenea stare de beatitudine, încât se simțea indestructibilă. Am zis, zâmbia, facă proastă și nu trebuie să aștept un singur moment înainte ca palma învățătoare să-i plesnească obrazul. Nu vorbi așa despre mama ta, zise. Fata doar rămase pe loc și încercă să se abțină să nu rânjească. Acum, du-te la locul tău. Da, lângă ea, Rudy îndrăzni să vorbească. O palmă mare și roșie, 5 degete. Bine, spuse Lizel gândindu-se că Max era în viață. Când ajunse acasă în acea după amiază, el stătea în pat cu mingea de fotbal dezumflată în poală. Barba îl mânca și ochii apoși se luptau să rămână deschiși. Un castron de supă gol se afla lângă cadouri. Nu se salutară. Mai degrabă se tatonară. Ușa scârție. Fata intră și rămase înaintea lui, uitându-se în castron. Ce bagă mama cu forța pe gât? El, în cuvință din cap, mulțumit, obosit. A fost foarte bună totuși. Supa mamei, pe bune? Noi zâmbim. Mulțumesc pentru cadouri. Doar o ușoară mișcare a gurii, în loc de zâmbet. Mulțumesc pentru nor. Papa al tău mi-a explicat puțin despre ce este vorba. După o oră, a făcut și Lizel o încercare să spună adevărul. Nu știm ce ne-am fi făcut dacă ai fi murit, Max. Noi. Nu i-a luat mult. Vrei să zici cum să scăpați de mine? Îmi pare rău. Nu, nu era jignit. Aveți dreptate. Se jucă puțin cu mingea. Aveți dreptate să vă gândiți astfel. În situația voastră, un evreu mort este la fel de periculos ca unul viu, dacă nu chiar mai mult. Am și visat. I-a explicat în detaliu, ținând strâns soldatul. Era pe cale să-și ceară din nou scuze, când Max a intervenit. Lizel! O făcut să se uită la el. Nu-și cere niciodată scuze față de mine. Eu ar trebui să fiu cel care să-și ceară ție scuze.
se uită la tot ce i-a dusese. Uită-te la toate astea, aceste cadouri. Luă nasturele în mână și Rosa a spus că mi-ai citit de două ori pe zi, câteodată mai mult. Privi spre draperii ca și cum ar fi putut vedea prin ele. Se ridică puțin și făcă o pauză care dură cât o duzină de propoziții tăcute. Tulburarea apărut pe fața lui și el îi făcu fetei o mărturisire. Lizel se mișcă puțin spre dreapta. Mi-e teamă, spuse el, cu Saturn din nou. Lizel era însă hotărâtă. Atunci o să-ți citesc și o să-ți dau o palmă dacă încep să moțe. O să închid cartea și o să te zgâlțe până te trezești. În acea după amiază și în bună parte din seară, Lizel îi citi lui Max. El stătu în pat și îi sorbi cuvintele. De data aceasta treaz, până puțin după ora 10, când Lizel se odihni puțin, își ridică privirea peste care și văzu că Max dormea. Nervoasă, l-a închentit cu cartea. S-a trezit. A mai adormit încă 3 ori, de alte 2 ori l-a trezit. În următoarele 4 zile s-a trezit în fiecare dimineață în patul lui Lizel, apoi lângă cămin. Și în cele din urmă, la mijlocul lunii aprilie, în pivniță. Sănătatea i se ameliorease. Barba dispăruse și începuse să ia puțin în greutate. În lumea interioară a lui Lizel se simțea o mare destindere la vremea aceea. Afară însă lucrurile începeau să devină instabile. La sfârșitul lunii martie, asupra unui loc numit Lübeck, s-au abătut bombe. Următorul la rând avea să fie Köln. Și destul de curând, tot mai multe orașe nemțești, inclusiv München. Da, șeful stătea lângă umărul meu. Termină-ți treaba, termină-ți treaba. Bombele veneau și eu veneam.